Informația de ultimă oră, doamnelor și domnilor, Ionuț Mișa și Liviu Dragnea au discutat în urmă cu doar câteva minute despre formularul 600 și s-ar putea găsi o soluție pentru a se rezolva tot acest haos creat în ultimele zile. Mai multe informații vin de la colegul meu, Robert Kish. Robert, bună dimineața! Bun găsit tuturor! În urmă cu doar câteva minute a plecat de aici, de la Parlament, ministrul finanțelor Ionuț Mișa, cel care a discutat cu Liviu Dragnea în biroul domniei sale despre rezolvarea acestei situații, o situație, iată, care a creat multă nemulțumire și mult haos, formularul 600 privind drepturile de autor. Iată, cei care trebuie să plătească astfel de contribuții au avut foarte multe probleme de la începutul acestui an, motiv pentru care se caută o soluție pentru remediere acestei situații. Sunt în aceste zile se discută aceste variante pentru ca în următoarea ședință de guvern cel mai probabil Ministerul Finanțelor Publice să vină cu o soluție concretă. Vom vedea exact cum se va rezolva această situație, pentru că fie se va da un act normativ la nivelul guvernului, fie norme de aplicare mai clare prin care acest formular 600 să nu mai creeze problemele care au existat până acum. Mulțumesc foarte mult. Stăm de vorbă cu consultantul fiscal, domnul Adrian Bența. Bună dimineața! Bună dimineața, o zi excelentă! Da, sperăm să fie, mai ales că așteptăm cu toții vești despre ce se va întâmpla mai departe cu cabinetul Viorica Dăncilă. Întrebarea este ce se întâmplă la finanțe. Ionuț Mișa a avut o întâlnire de urgență cu Liviu Dragnea, unde s-a discutat despre formularul 600. Din punctul dumneavoastră de vedere, care ar fi cea mai bună soluție de moment pentru că acest haos să dispară? Personal, nu cred că se poate remedia formularul 600, pentru că ar trebui modificată legea ce a dispus existența acestui formular, respectiv transferul asigurărilor sociale. Părerea mea simplă, cea mai simplă și cea mai de mijloc de ar fi că ANAF-ul să pună direct pe un site un formular online și să intre fiecare și să-și îl completeze. Că nu stă nimeni să-și ceară buletinul dacă te prezinți la ghișeu, să vadă că ești tu același sau că l-ai trimis de pe internet. Asta este opinia mea. Pur și simplu, cum sunt, avem toate atâtea formulare online câte înscrii pe un site, să pune ceva, așa ar trebui să facă și cu acest formular 600 și atunci am terminat toate balamucul de la ghișeu. Bun. Pe de altă parte, se vorbește despre faptul că s-a ajuns la acest formular 600 tocmai din cauza faptului că nu sunt suficienți bani, PSD încercând astfel să obțină mai mulți bani la începutul anului. Știm că se plătesc anumite contribuții în avans. Își permite PSD să renunțe la această măsură în acest moment? Nu, pentru că asigurările sociale aflate și se vor colecta în urma acestui formular 600 sunt foarte mari. Eu le estimez undeva la peste 500-600 de milioane de lei și atunci ciclul de la bugetul de sănătate și cel de pensii, pentru că unele categorii de persoane vor plăti pe lângă sănătate și pensie, atunci va fi și mai mare. Tocmai ăsta a fost scopul transferului asigurărilor sociale, cel puțin la nivel declarativ, ca să se strângă mai mulți bani la bugetul asigurărilor de pensii și la bugetul de sănătate. Ar fi exact o contradirecție dacă ar sta la măsura abrogării, în primul rând, a ordonanței 79 și abia apoi au formularul.